cât costă să-ți evaluezi un imobil astăzi în 2026 în Republica Moldova. Dacă vindeți, schimbați un apartament, ați primit în moștenire un apartament, oricum aveți nevoie de evaluarea acestui imobil. Dacă, pe scurt, evaluarea unui apartament costă undeva 2400-2500 de lei prin ASP sau evaluator privat. Procesul durează aproximativ 3 zile la ASP la tarif urgent până la 7 zile lucrătoare la tarif standard. Aveți nevoie de actul de proprietate extras la registrul și buletinul de identitate. Când este necesară această evaluare a imobilului? În primul rând, când luați un credit ipotecar, când faceți un contract de vânzare-cumpărare, când ați primit o moștenire, când ați primit sau faceți o donație, în cazul de divorț la partaj sau contestarea valorii cadastrale. În aceste cazuri aveți nevoie de o evaluare. Iată aici să vedeți un tabel pe ecran care o să vă arate cam cât costă și cât de urgent se poate de făcut. Deci dacă vorbim de un apartament sau de o casă, e vorba de 2490 de lei sau dacă urgent 3 zile, 7470. Proprietatea comercială, atunci vorbim de 6.000 de lei sau 18.000 de lei. Dacă vorbim de un teren liber, de la 1.270 la 3.810 lei. Apartamentul 2.500, casa 4.500, teren de construcție 3.000, proprietatea comercială de la 3.500. De ce acte aveți nevoie? Deja v-am spus, tabelul l-ați văzut. Dacă mai aveți întrebări, scrieți în comentarii.